Primarul municipiului Iorșova, Marius Stoica, vine cu vești bune pentru cetățeni. După o pauză generată de pandemie, anul acesta vor fi organizate manifestările dedicate zilelor municipiului Iorșova și se vor desfășura ca de fiecare dată în jurul sărbătorii religioase Adormirea Maicii Domnului. Vor fi 4 zile pline de voie bună adusă de artiști consacrați. Astfel, cu micu mare, orșovenii și nu numai sunt invitați să sărbătorească grandios. Primarul Marius Stoica este întotdeauna atent la doleanțele cetățenilor, iar după o lungă pauză din cauza coronavirusului, orșovenii meritau un moment de distracție. În perioada 12-15 august, în centrul civic al Orșovei, muzica pe toate gusturile va răsuna ca în marile metropole, iar în ultima zi de spectacole, artificiile vor pune în valoare orașul supranumit Perla Dunării. Administrația locală va aduce peste 13 artiști, care mai de care mai în vogă, pentru a cânta pentru locuitorii zonei. Fiind un om implicat și un bun profesionist, Primarul Marius Stoica a făcut toate demersurile pentru ca acest eveniment să fie unul reușit, iar oamenii, indiferent de vârstă, să se distreze pe cinste, să se bucure de o zi de sărbătoare numai a lor, voie bună și distracție. Printre cunoscuți interpreți vor urca pe scenă Viorica și Ionisa de la Clejani, Analesco, Andreea Voica, Olguța Berbec, Aurel Tămaș, Sanda Argint și Carmen Ienci. Iar cireașa de pe tort este îndrăgitul orșovean Nane, care la momentul actual se situează în topul artiștilor renumiți din România. Acesta face furori în rândul adolescenților, iar seara în care va urca pe scenă se anunță una incendiară. Nelipsit va fi și locul unde grătarele vor sfârâi, iar produsele tradiționale gătite de profesioniști îți vor lăsa gura apă. De asemenea, organizatorii nu au uitat nici de cei mai mici locuitori ai orașului, care vor avea un loc amenajat special pentru copii. Toți mehedințenii sunt invitați și așteptați la un eveniment de zile mari în municipiul Orșova, unde vă puteți bucura nu doar de spectacole pe cinste, ci și de peisaje de invidiat.